urmă cu câteva luni, la Slatina se inaugura în prezența oficialităților locale și județene și a vicepremierului Liviu Dragnea cel mai modern bazin de înot din județul Olt. Și tot atunci, sute de copii luau cu asalt această bază sportivă dornici să învețe să înoate. După ce s-au inițiat în tainele înotului, iată că a venit vremea primei verificări și a primului concurs desfășurat în orașul nostru. Copiii au fost încântați de această competiție, mai ales că au existat și premii. Ce înseamnă pentru tine premiul întâi obținut astăzi la această cupă? O mare bucurie și am luptat foarte mult pentru ea. Ce au însemnat antrenamentele pentru această cupă? A fost un pic obositoare, dar merită. Înseamnă o realizare personală care am vrut să o obțin de ceva timp și sper să pot să continui pe viitor. Este un premiu foarte important, mai ales că este prima competiție organizată în Slatina. Am debutat chiar cu noroc. Este extraordinar, nu pot să spun altceva. Este incredibil, mai ales că nu fac acest sport de performanță. Concursul de astăzi a fost emoționant, am avut foarte multe emoții. Nu știu dacă am făcut bine, dar sper, să sperăm. Toți s-au descurcat foarte bine. Cupa Slatinei la înot, așa cum a fost numită competiția, a fost organizată de Primăria Municipiului Slatina. La concurs au fost prezenți și edilul orașului Minel Prina, împreună cu city managerul Cristian Cizmaru. De 5 luni de când am dat drumul la acest bazin, pragul acestuia a fost trecut de peste 1000 de copii. Este un lucru foarte important și mă bucură faptul că participă și la competiții. Înseamnă că am început să ne și perfecționăm. Este poate sportul cel mai complet care ar trebui să-l facem cu toți. Ne bucurăm foarte mult că am avut un număr destul de mare de concurenți. Am avut în jur de 120 de copii care au participat la acest concurs de not. I-am împărțit pe 3 categorii de vârstă. Bineînțeles, i-am departajat fetele de băieți și ne bucurăm foarte mult că au răspuns pozitiv apelului nostru. Prima ediție a Cupei Slatinei la înot a avut mai multe probe la fiecare categorie de vârstă, atât la masculin cât și la feminin. Cei mai buni au urcat pe podium. Locul întâi a primit un abonament la un curs de perfecționare, locul 2 abonament de agrement pentru 15 ședințe, iar locul 3 abonament de agrement pentru 8 ședințe.